Hei, bun venit pe canalul Pipi și Denisa. Să facem un videoclip în care vă arătăm cum am fost noi în grădina mare și ne-am dat cu mașinuțele, acesta este bordul. Am făcut câteva poze și acum vă lăsăm cu filmulețele pe care le-am făcut. Dragilor, astăzi suntem cu mașinuța în parcul Monument. Nu suntem în Monument, suntem în grădina mare. Da. Așa. E mașinuța și Bianca e în spate, ce pe un scaunel. Și merge, hai că să dăm drumul. Mergem, noi mergem direct cu voi, uitați-vă. Ai, vezi că e țimac. Da. Și vă pupăm, la revedere! Suntem mașinuța și filmăm pentru canalul nostru. Eu sunt Denisa. Iar eu sunt Phoebe. Bun, deci suntem acum la mașinuță. Da. Nu știu, nu vedeți, voi uitați-l aici. Așa, asta e bordul. Nu știu dacă l-am văzut voi bine. Și acum luăm curba și vă lăsăm și o scurtăm și poze. Vă pupăm, la revedere! Bun, sper că v-au plăcut videoclipurile. Acestea au fost făcute din grădina mare, live. Vă pupăm, la revedere!